Bună seara și bine v-am regăsit, chiar dacă au fost sau sunt 3 ani de când nu am mai avut o emisiune în direct. Sunt foarte bucuroasă să fiu împreună cu Cristian în seara aceasta și sper să avem cât mai mare audiență. Aș vrea, dacă ne vedeți, să ne spuneți de unde ne urmăriți. Ne-ar plăcea foarte mult să știm în ce locație sunteți. Dar până atunci vreau să te rog pe tine, Cristian, să ne spui câteva cuvinte despre tine, înainte să începem cu subiectul propriu-zis despre real estate, despre piața imobiliară în Ontario. Super! Bună seara și, în primul rând, sunt foarte bucuros că mi-acorzi această șansă să mă cunoască toți românii noștri. Am 49 de ani, aproape 50 în mai, căsătorit, 2 copii. Foarte bucuros de tot ce se întâmplă în viața noastră. De 10 ani suntem în Canada. Am fost foarte bine primiți de comunitatea românească, am stat 2 ani în Quebec și avem 8 ani de zile de când locuim în Ontario. Toată viața mea am fost în zona asta de vânzări, de tot ce înseamnă de a vorbi cu oamenii. Sunt cunoscut ca cel care nu mai tace din gură toată ziua. Da, deci trebuie să mă oprească lumea că toată ziua îmi place subiectul ăsta și mie chiar îmi place foarte mult domeniul imobiliar și am realizat că în Canada pot să fac mult mai multe decât mi-aș fi propus eu să fac în Iași. Noi suntem din Iași. Rude de genul sau nașii mei, nașii meu construiește blocuri, sau nașa mea care are agenție imobiliară, sau am înțeles, m-am uitat la ea, am învățat, am văzut multe altele. Deci în familie, ca să înțeleg. Cumva am înțeles. Mi-am dat seama după aia că și eu încep să am aceleași, cum ar veni, calități și sunt și defecte. În general, un om de vânzări trebuie să aibă o anumită tărie de caracter, să decidă viața cuiva, să spună adevărul, să nu fie ipocrit, să nu fie păcălit de un alt agent imobiliar când tu reprezinți și trebuie să fii foarte, adică, cum se spune, școala vieții și experiența de viață cumulate cu experiența în educație, școală, universitate, cele două fac foarte bine casă și e foarte important să înțelegi când cineva vrea să te ducă în nas că vorbim de milioane de dolari. Da, așa este. Îmi place că ai început cu îmi place ce fac și îmi place aici în Ontario și îmi place atitudinea ta pozitivă și cred că este foarte important când avem de-a face cu cineva să aibă o energie pozitivă, chiar dacă, eu știu, nu pot să lucrez cu persoana respectivă, să nu semnez un contract, dar eu cred foarte mult în relațiile care sunt de acest gen. Am vrut să spun că deja avem 2 persoane care ne-au scris din Breslau și din Stony Creek. Ne urmăresc și dacă mai este cineva care este acum online și ne urmărește... Dana, chiar mă știu personal cu Dan. Ne-ar plăcea foarte mult să ne spuneți de unde ne urmăriți. Cristian, s-au întâmplat atât de multe în ultimii ani în piața imobiliară, încât nici nu știu de unde, sincer, să începem, pentru că au fost atât de multe schimbări și cred că, nu știu, poate ar trebui să începem cu ce se întâmplă în momentul ăsta și să vedem cum ne afectează ceea ce se întâmplă în momentul ăsta. Dacă este bine ce se întâmplă, dacă merge spre bine, merge spre mai puțin bine, este real ce auzim, pentru că și aici ar trebui să fim atenți cum absorbim și cum interpretăm informațiile și de aceea avem nevoie de o persoană, așa cum ești tu, un expert în domeniu. Deci ce se întâmplă în piața imobiliară acum în Ontario? Rămân cu ideea. Deci mergem pe întrebarea ta și iau ca bază experiența mea ca agent imobiliar, dar mă duc în cealaltă parte și eu sunt clientul. Așa. Pun cele două chestii. Îmi place, da. Exact. Da. Și nu mă uit la mine, ci trebuie să văd că eu sunt un cumpărător, dar totuși am experiența ca și agent imobiliar. Ce s-a întâmplat de vreo 10 ani? Pe internet a explodat genul ăsta de algoritm că tu urmărești sau îți iei informațiile de pe Realtor.ca, de pe House Sigma, de pe tot felul de postări și indiferent ce platformă folosești, vei vedea că acea platformă
folosește trendul și gândirea ta și felul tău de a gândi să-ți ofere genul ăla de informații. Și dacă tu, spre exemplu, ești un tip, o persoană care are încredere în domeniul imobiliar și vrei să investești, vei vedea că foarte multe postări vin de acel gen. Da. Ești o persoană care este bubble, o să crash, nu o să se întâmple, o să cadă tot, o să pice piața și ești un tip în cealaltă parte, vei observa că toate algoritmele și tot ce este în viața ta, tot ce citești pe internet, vine în cealaltă parte ca să-ți alimenteze ție genul ăsta de informație pe care tu o cauți. Deci e un fel de manipulare, ca să înțeleg. 100%. Deci am înțeles. Noi toți suntem vânduți online, pe internet, Google, telefoane, tot ce este ascultat și noi trebuie să înțelegem că trebuie să facem foarte bine diferența între ce citesc și ce este adevărat, pentru că dacă postarea aia sau dacă noi vedem pe cineva care își pune pe YouTube în filmare și face fața asta, wow, a pus ok, el de fapt vrea să dai click. Și denumirea asta de clickbait înseamnă de a fi sigur că tu dai click. El se folosește de follower, de ura ta sau invers, de pozitiv sau partea pozitivă a lucrurilor pe care tu o cauți, și el vrea să-ți schimbe părerea și să spună ca tine, doar ca tu, indiferent ce s-ar întâmpla în viața asta, să reprezinți pentru el un comision. Eu vorbesc doar de agenții imobiliare. Da, totuși ce se întâmplă acum în piața imobiliară? Pentru că au fost atât de multe ajustări la interest, de exemplu, la mortgage. Și s-au schimbat și câteva reguli vis-a-vis de mortgage, nu? Dacă poți să ne vorbești puțin și în special să te adresezi celor care nu sunt neapărat specialiști sau poate că n-au avut, eu știu, ocazia să experimenteze o vânzare sau o cumpărare de proprietate. Dacă poți să ne explici în cuvinte, pe înțelesul tuturor, care este mortgage-ul acum, de exemplu? Cine poate să cumpere? Cine să califică? Vrem să cumpărăm o casă? Nu vrem să cumpărăm o casă? De ce da, de ce nu? Da. Dacă ar fi să mă uit astăzi pentru cineva care vrea să cumpere cu sub 20% down payment, dacă ar avea o dobândă fixă pentru 5 ani, de exemplu, dobânzile, deci vorbim de o dobândă publică, nu cea negociată după aceea fixă. Ar fi Ce este publică? Scuză-mă că te întrerup. La prima strigare. Adică eu sunt la banca respectivă sau am vorbit cu mortgage broker și mortgage brokerul ăla lucrează cu 20 de bănci. Așa. Și din cele 20 de bănci are mai bune cotații 2, 3, 4, 5 și respectivele bănci sunt foarte competitive și ei ne pot ajuta să ne ofere o dobândă foarte bună. Am înțeles. Deci asta este public, da. Da. Și față de ce? Pentru că ei vor oferi această dobândă, după care dacă mie nu-mi convine respectiva dobândă, mai merg la altă bancă, după care mai merg la altă bancă și vreau să fac un fel de shopping, să văd cine poate să-mi ofere o dobândă mai bună. Și dacă o altă bancă mi-a dat puțin mai jos, după aia mă duc la prima bancă și spun, sau la mortgage brokerul cu care lucrez eu, sper să fie român. Și foarte important să, uite, cineva mi-a dat 409 și tu de la ce bancă? De la banca X. Ok, poți să vorbești să-mi dea o bancă mai bună sau o dobândă sau ceva de genul ăsta? Și ce vreau să zic este că vreau să iau un exemplu de o dobândă normală. Dobânzile normale înainte de COVID erau 2,5-3%. Nu știu dacă ne mai întoarcem acolo vreodată. Exact. Era ca un vis, să spun așa. Exact. La un moment dat, chiar mă uitam eu pe dobânzi și la un moment dat am avut niște dobânzi incredibil de jos, adică foarte mici. După COVID s-a ajuns și 1%, s-a ajuns și sub 1%. Am înțeles. Oamenii au rămas cu impresia că întotdeauna putem să primim dobânzi de 1-2% sau de genul ăsta, dar din păcate, odată cu COVID-ul, odată cu războiul din Ucraina, cu inflația, totul a urcat un pic mai sus și acum practic ne aflăm în jur de 4,09 plus minus și întotdeauna fiecare. Când spui, de exemplu, eu nu sunt mortgage broker
Și un mortgage broker, mi-a zis 409, dar stai că eu pot să ofer mai jos de atât. De fapt, asta și vreau. Eu vreau să-mi ajuți clientul să-mi ofere o dobândă cât mai mică. Că de fapt ăsta e și scopul. Acum, dacă asta se referă când cineva la dobânzile din Canada, oamenii care au un down payment sub 20% mai mic vor avea dobânzi mai mici pentru că au de plătit și un premium insurance. Cum ar veni că este o asigurare între 3-4% din respectiva sumă și este aplicată, pusă la mortgage-ul respectiv. Dar dacă ar fi să-mi schimb, să am minim 20% dobândă, deja dobânda îmi crește la 4,29 față de 4,09. 20% down payment. Minim down payment, da. Minim down payment. Da. Care este cel mai mic? Da, care este cel mai mic down payment pe care cineva poate să-l 5% în cazul în care respectiva proprietate nu depășește 500.000. Mai nou au schimbat regulile. Așa. Și putem să cumpărăm proprietăți până într-1,5 milion și nu mai este nevoie să plătim minim 20% dacă trecem de 1 milion. Înainte era o limită la 1 milion și dacă treceai de acel milion, trebuia să plătești minim 20% down payment. Pentru că structura down payment respectiv este de genul pentru primii 500.000 5% și pentru restul 10%. 10%. Deci ce depășește la 1 milion. Da. Ce depășește 500.000 deja e 10%, și dacă depășeai 1 milion era orice ar fi obligatoriu 20%. Acum au schimbat și se poate până la 1,5 milion. Acum, care este problema? Ai urcat mai sus. Ca să te califici la 1,5 milion cu minimul de 80% down payment, ar trebui să câștigi, sau per total familie să fie peste $300.000. Și 2, o să ai și un premium insurance foarte mare pe care tu nu vrei să-l pui, plus că nu întotdeauna vrei să împrumuți peste $1 milion la dobânzile de astăzi. Nu, este, depinde cine și mai există un fenomen normal. Când oamenii, știi? Da, dar există un fenomen, am observat din ce în ce mai mult sunt familii care cumpără împreună, de exemplu, o proprietate. Deci asta e cel mai mare trend. Este real. Deci sunt familii care efectiv ei vin cu părinții. Deci una dintre culturile care folosesc această strategie sunt indienii. Și indienii, așa este cultura, de exemplu, la noi, la români sau la chinezi sau în altă, de am văzut la indieni. Vine tatăl, eu nu vorbesc decât cu tatăl lor. Tatăl lor are atâți copii și au atâta income împreună și cumpără o casă și ei sunt 4 familii. Da. Și atunci au puterea asta enormă, după care își cumpără partea fiecare, se cumpără câte unul și mai cumpără o casă și mai cumpără. La noi, foarte greu în cultura românească, un părinte cu tot cu copii și hai să cumpărăm, dar eu vreau să stau singur. E de la casă la casă. Da, am înțeles. Da, deci schimbarea pe care o vedem acum este de down payment. Avem voie cu 5% pentru până la 500.000. Nu? Da, dacă vrem să și practic au schimbat regulile că tu poți acum până la 1,5 milion să cumperi cu mai puțin de 20%. Care... În realitate chiar o ascultam astăzi, că mă uitam ceva de genul 80%. Trebuie să văd exact care sunt regulile și n-aș vrea să vorbesc în numele unui mortgage broker care după aia să... Da. Sunt băncile sau, eu știu, mortgage broker acum, de exemplu, sunt flexibili, există competiție, nu există competiție. Chiar era foarte mare. Pe vremuri, ca să spun așa. De exemplu, înainte nu exista, foarte rar era când o bancă să te ierte de acea penalizare pe care dacă tu rupeai un contract înainte de termen. Asta e alt aspect foarte important. Acum, pentru că nu mai au același volum de business, dacă stai cu ei, chiar ieri am vorbit cu un client și mi-a zis, dacă rămâi tot cu noi și dacă faci refinanțare, noi nu o să-ți mai aplicăm acea penalitate sau invers. Am să aplic acea penalitate în așa fel încât să nu o vezi și să intri în acel... Deci vor să te țină de client, cum ar veni. Ar vrea să nu te piardă ca și client, banca. Plus că e foarte important acum să negociezi
cu foarte multe bănci și e foarte important să faci acest shopping. Trebuie să suni un mortgage broker 2-3, să vorbești cu o bancă 2-3, pentru că diferențele de dobândă și de condiții sunt foarte mari între ele, nu mici, mari. Am întâlnit diferențe și de 0,5%. Diferențe enorme între bănci. Sigur, da. Am discutat noi înainte să intrăm în direct că la un moment dat vom avea pe cineva, un mortgage broker, care să ne explice în detaliu și la nivel granular, poate și poate cu case studies, cum zic canadienii, unde să vedem ce situații pot apărea, în ce fel putem să ne descurcăm, nu putem să ne descurcăm. Dar până atunci, pentru că expertiza ta este în piața imobiliară, vreau să vorbesc puțin despre prețuri, pentru că nu știu dacă mă lași să aduc, am furat de pe Facebook de la tine. Dar e foarte corect ce informația este oficială. Am luat imaginile, și dacă vrei să ne explici puțin despre, în primul rând, unde sunt aceste case, unde prețurile sunt grozave. Sigur, casa din stânga se află în Bruce Peninsula. Noi nu avem voie să spunem explicit o adresă clară, nu avem voie să punem aceste date foarte clare, pentru că dacă punem date foarte clare explicite, atunci asta ne obligă să scoatem acele informații ca nefiind publice, cu toate că oricine poate să folosească House Sigma sau orice altă informație și poate să primească toate acele informații. Și respectiva proprietate era în Bruce Peninsula, atâta timp când nu dau ceva clar. Cealaltă era în zona Peterborough. Ok. Deci sunt mai departe. Deci, practic, sunt mai imediat cum ieșim din GTA, imediat cum ieșim din GTA. De exemplu, ca Centauro, St. Catherine South, deci vorbim de sudul și vorbim de Welland, sau dacă vorbim imediat după Peterborough până în Kingston, și dacă vorbim tot ce înseamnă în partea de nord, Kawartha Lakes, tocmai am vândut casă și în Kawartha Lakes, imediat cum ieșim din GTA la vreo oră și ceva. Așa este, dar acum trebuie casele să ne gândim. noi, da? Eu știu și înțeleg și sunt convinsă că sunt frumoase și probabil că și proprietățile sunt mari pentru că e loc acolo. Dar vreau să mă refer la cei care au un job în GTA, în Kitchener-Waterloo, în alte zone, Burlington, Hamilton. Care sunt prețurile acum? Cum sunt ele față de, să zicem, anul trecut sau acum 2 ani? Pentru că anul trecut a fost, nu știu, imposibil aproape ca să vârful la cumperi o casă. Exact. Vârful ca și valoare la cea mai scumpă, deci o casă luată în general, cumpărată în Kitchener-Waterloo, în Ontario, ele au avut un vârf de valoare undeva între februarie și mai 2022. Ok. După războiul, când a început războiul în Ucraina și cu toate deci tot ce înseamnă economie, inflație, bani economic împotriva Rusiei și toate, de acolo am început să coborâm în prețuri. Și astăzi vedem scăderi 10, 15, 20% față de acel vârf, dar în realitate realitate, noi coborâm la prețurile normale înainte de nebunia aia din 2021-2022 și suntem ceva de genul 2021 average cam pe aici. Și vrem să revenim, dacă se poate, cu salarii mai mari, cu venituri mai mari și cu valorile de 2021 sau de genul ăsta. Practic, noi acum am revenit destul de aproape de ce se întâmpla undeva în anul 2021. Am înțeles. Salariile sunt mai mari față de 2020, în teorie, dar și în practică de multe ori. Deci ar trebui cumva să ne permitem, nu? Să cumpărăm o casă. Dacă avem, să zicem, 2 salarii stabile, permanent, full-time, nu? Astea sunt condițiile de obicei. Este o realitate sau este un bubble, ca să spun așa? Deci este într-adevăr ceea ce se întâmplă sau, cum ai spus, articole, sunt tot felul de
eu știu, Sunt- podcast-uri, tot felul de informații pe care le vedem și uneori e așa de, cum să spun, ai speranțe și nu știu dacă este real, dacă cineva vrea să cumpere o casă. Da. În general, cea mai mare speculație în domeniul imobiliar a fost făcută în Vancouver, în Ontario, după care în Quebec. Și când spunem speculație față de investiție, sunt două aspecte total diferite. Da. Când speculăm, oamenii speculează creșterea, acel capital gain, pe când investiție este când noi cumpărăm, știm foarte bine ce cash flow este acolo, câți bani luăm, câți bani dăm, câți bani investim, câți bani ne rămân și câți bani acoperim sau nu acel mortgage sau dacă avem un cash flow pozitiv și știm foarte bine, asta este investiție. Da. Speculația a fost făcută când oamenii cumpărau înainte de războiul din Ucraina, pentru că toate prețurile creșteau. Da. Acel aspect de speculație s-a oprit după ce războiul din Ucraina a venit. Vorbesc din 2022, vară, toamnă, 2023, deja vedem. Și foarte mulți investitori s-au oprit să mai cumpere din punctul ăsta de vedere și ca speculație și au rămas doar investitori. Da. Pentru că era un cumul de două, și investiție, dar și speculă. Da, am Și înțeles. acum, practic, chestia asta cu bubble, de genul ăsta, dacă o să mai scadă prețurile sau o să mai fie probleme în domeniul imobiliar, este legată strict de cei care s-au jucat cu focul, care au făcut fraudă. Și oamenii, este foarte multă fraudă în mortgage cu acte false, demonstrate, puse public, în care au venit cu acte false, au cumpărat 10-20 de case, 10-20 de apartamente, n-au vrut să le vândă niciodată, ci doar au vrut să vândă acel contract. Vorbim de pre-construction, știi? Și interesant ce spui. Asta chiar este dar un asta e un subiect, adevăr, da, totul este public, nu este nimic inventat sau au fost găsite persoane. Dar ce s-a întâmplat cu proprietățile respective? Locuiesc Ele- oamenii ei sau închiriază sau ce? Da, și de exemplu ei au cumpărat, de exemplu, pre-construction sau au cumpărat case și au fost prinși în perioada asta de după Ucraina, în care au cumpărat o casă, după care au renovat-o și noi, deci să lămurim și nu, Doamne ferește, nimeni nu vrea să spună prostii. Nimeni nu a știut ce se va întâmpla. Putin va invada Ucraina și de acolo toată lumea asta a început să vină în trendul ăsta negativ. Nimeni nu a știut. Adică ce făceam noi înainte, deodată s-a oprit. Și unele chestii au mers mai bine, unele nu. Dar nu poți să învinovățești niciun om care a făcut ce toți ceilalți făceau și deodată când Putin a invadat Ucraina s-a demonstrat că unele chestii nu mai sunt bazate real pe genul ăsta de speculă. Deci să înțeleg că acum se limpezește puțin treaba și începem să vedem mai clar, de fapt. Da. Pentru că un investitor, când vorbesc cu un investitor, întotdeauna este bazat totul, discuția respectivă, doar pe numere și ce este astăzi și nu iau în considerare cât o să crească și nu iau în considerare alte aspecte. Eu știu sigur pe ce mă bazez, am venituri clare, știu foarte bine despre ce e vorba, atâta mă costă acel condo, atât am property tax, atât am un condo fee, atâta chirie pot să iau, atât am mentenanță, atât am, să spunem, 5% un vacancy rate în care eu le iau în considerare și n-aș putea să închiriez, atâta trebuie să plătesc niște agenți. Și pentru mine reprezintă o investiție foarte bună, genul de denumiri în engleză cap rate și ROI, return of investment și tot așa. Un speculant invers, o să cumpere, nici nu vrea să ia posesie și doar vrea să vândă acel contract. Doar că din păcate cine a cumpărat înainte momentan nu mai poate să vândă pentru că sunt foarte multe proprietăți de genul care urmează să se ia posesie și oamenii nu mai vor să ia posesia acelui condo și vor să vândă acel contract denumit assignment.
am înțeles. Înainte să continuăm, vreau să-i rog pe cei care ne urmăresc să ne pună întrebări, pentru că ăsta este scopul, unul dintre scopuri pentru care am făcut acest podcast. Pentru cei care au venit mai târziu, vorbim cu Cristian Enache, este real estate în Ontario, de la Niagara Falls până la Muskoka și everything in between, să spun așa. Și astăzi discutăm despre proprietăți, rate, prețuri, tot ce este nou. Urmează ca, eu știu, în câteva luni să ne reîntâlnim și să discutăm poate ceva mai specific, dar astăzi e foarte multă informație. Am vrut să te întreb, când cumpărăm o casă, te referi la investitor. Investiție înseamnă că practic cumpărăm o a doua sau a treia proprietate. Nu? Asta înțeleg eu. Dar noi când cumpărăm o casă, de exemplu, cum trebuie să ne uităm la casa respectivă? Doar pentru nevoile noastre personale sau trebuie să o considerăm ca pe o investiție și casa respectivă pe care o cumpărăm pentru noi? Primesc foarte des. Asta e chiar o întrebare foarte bună și vreau să înțeleagă toată lumea de ce. În funcție de cine suntem noi, am prieteni care stau în chirie de 20 de ani și nici nu vor să audă să cumpere o casă și au o chirie de $900. Și Așa, da. Dar ei au fost convinși din prima că nu vor să dețină o casă. Pentru ei este un stres să întrețină o casă, să aibă grijă de o casă. Și ceilalți care nici nu vor să audă să piardă bani, să nu aibă propria casă, să fie dați afară de un proprietar. Dacă s-a stricat ceva, proprietarul ăla să repare peste 3 zile și tu să stai în frig sau tot felul de probleme. Trebuie să ne uităm la ce fel de persoană suntem noi. Pentru că am clienți care sunt extraordinar de fericiți, stau în chirie și investesc toți banii ăia în stocuri, au case în alte țări, au alte investiții, dar ei vor să închirieze în Canada. Și e o prostie să cumperi, pentru că felul tău de a fi pe tine te face fericit să faci bani altfel și să-ți vezi de viața ta dacă stai în chirie. Tu poți să dormi liniștit dacă stai în chirie. Invers, dacă tu nu poți să dormi și tu ai stresul ăsta că cineva îmi dictează mie ce să fac, nu pot să bat un cui în perete, atunci noi facem. Și este foarte important să te uiți, pentru că tu când stai, de exemplu, în chirie de 30 de ani, tu ai pierdut, teoretic vorbind, în GTA $1.000.000. 30 de ani de chirie. Discutabil totuși, că depinde ce ai făcut cu diferența de bani pe care fi plătit. Asta zic, asta zic că dacă tu aveai proprietatea respectivă de 30 de ani, puteai să aduni nu știu câți bani. Deci depinde de noi, practic. Acum, noi acum vorbim și română și ne adresăm românilor din Canada și nu numai. Noi am fost obișnuiți să avem proprietatea noastră. Așa am fost cumva obișnuiți și întâlnesc multe persoane care spun: eu n-aș putea să stau în chirie, nici nu concep să stau în chirie. Sau dimpotrivă, cum ai spus, sunt persoane cu diferența de bani, fac totuși cu totul altceva. Am primit o întrebare, uite, ne-a scris Oana, să vedem dacă... Așa, ne întreabă, e bine să cumperi sau e bine să vinzi în momentul de față? Ok. Există tipuri de proprietăți care se vând bine și există tipuri de proprietăți care ai nevoie de mai mult timp. Așa. Depinde de locație, pentru că aceeași casă identică și la fel sau același condo identic și la fel merită să le vinzi sau trebuie să le ții. Și acum piața are două părți. O parte reprezintă apartamente, condouri, investiții care momentan de cel puțin un an de zile toți constructorii au început să se oprească să mai construiască pentru că nu mai este cerere pe pre-construction, dar nu se mai construiește în anul ăsta. Dacă se continuă în același ritm 2026, 2027, 2028, la un moment dat ne vom trezi în 2027, 2028, să zic 2029, că nu mai construiește nimeni. Și atunci, tot ce avem noi acum, un excedent de condouri, care sunt foarte multe la vânzare și care se vând foarte greu, între timp se vor vinde, dar nu mai construiește nimeni între timp. Și atunci valoarea, dacă tu poți să ții, poți să aștepți să treci de acest excedent de inventar,
atunci va fi o afacere foarte bună, dar trebuie timp. Okay. Și dacă ar fi să concluzionăm acum, este bine sau nu este bine să cumpărăm? Sau este bine sau nu este bine să vindeți? Și dacă poți să ne dai exemple, spuneai despre locație și spuneai despre case. La ce locații te referi, de exemplu? Ok, dacă ați văzut orice agent imobiliar, întotdeauna spune de location, location, location. Și am cumpărat de curând în Toronto apartament cu 730.000, 2 băi, 2 dormitoare, foarte aproape de serviciu și clienții români pot să meargă la serviciu și pe jos. Știe că e foarte stabil acel job, îi dă liniștea să fie foarte aproape și recuperează foarte mult timp din viața lui. Și atunci el a cumpărat bazat pe viitor, pentru liniștea de a avea casa foarte aproape de un job care nu se va muta în curând de acolo. Deci apartamentele, să înțeleg că sunt mai accesibile acum decât apartamentele practic s-au oprit ca valoare, chiar unele au scăzut și s-au vândut mult mai greu apartamente. Hai să vă dau un exemplu. Am vândut apartament în Toronto, 590.000, 3 dormitoare, 2 băi, total renovat, tot români. Deci 590. Deci nu vine să cred când aud așa prețul 590.000, se pare. În Kitchener am avut apartament care a fost pus la vânzare cu 430.000, după care la un moment dat am scos apartamentul că nu am mai vrut să-l vând, l-au păstrat în familie, dar vorbim de 400 și ceva de mii. Am vândut în London cu 224.000, 2 dormitoare, 1000 de square foot, 224.000. Acum recent? Da, bineînțeles, tot român. Deci, în funcție de locația ta și de unde vrei să stai. Crezi că afectează, pentru că e un subiect public, au venit foarte mulți studenți din, nu zicem de unde, toată lumea știe de unde au venit, dar au și plecat mulți, pentru că nu au avut documentele necesare ca să rămână în Canada. Au venit pentru studii, au plecat. Am citit un articol nu de mult despre numărul mare de locuințe vacante, pentru că au plecat mulți din Canada. Și afectează probabil și prețul de vânzare sau de cumpărare. Gândește dacă tu ai o casă și este pregătită pentru a fi închiriată peste stradă de McMaster, de York University, de University of Toronto, sau în London, sau în Kitchener, în Waterloo, proprietatea aia a fost o proprietate foarte căutată de oricine care mergea pe jos până la respectiva locație. Acum, ca să răspund Oanei, dacă vrei să cumperi sau vrei să vinzi, sunt sezoane în Canada când este cel mai bine să vinzi. Cel mai bun sezon să vinzi în Canada este primăvara. Și la sfârșitul ianuarie-februarie deja începem să punem casele la vânzare. Am înțeles. De ce? Vânzările și cumpărările în Canada nu au legătură cu anul, cu anul calendaristic, ci cu anul școlar. Părinții caută să cumpere și să vândă undeva în primăvară, să ia posesie în mai-iunie, înainte de vacanță, ca după aia să facă trecerea la următoarea școală. Când este bine să vinzi? În cele 2 sezoane, primăvară și toamnă. Când este bine să cumperi? În extra sezoanele de vânzare unde e competiție, iarna, adică până azi, mâine, poimâine, până începe nebunia, sau vara, când toată lumea e în vacanță. Ok. Deci atunci, practic, sunt prețurile cele mai bune. Pentru că dacă sunt foarte multe proprietăți, iar gândește-te așa, uite, cum gândesc eu față de un vânzător care vinde astăzi, dar eu reprezint cumpărătorul. Dacă el stă să vândă de Revelion, de sărbători casa aia și nu a scos-o de la vânzare, înseamnă că trebuie să vândă neapărat. Și atunci, atitudinea noastră este că avem o șansă să primim un preț mai bun. Mă gândesc doar la inventory, dacă există suficiente case. De multe ori mergem și vrei să vezi mai multe case înainte să decizi să cumperi. Și atunci decizi practic din ce vezi și care este inventarul. Pentru că în engleză. Deci de-aia zic, nu știu cât de bine este când este invers, contra sezon sau. De ce este bine să fii contra sezonului? Dacă urmărești prețul.
Dacă urmărești calitatea, de exemplu, cumpărăm cottage-uri. Nu poți să cumperi un cottage iarna. Nu. Pentru că eu vreau să văd ce plante sunt în apă, cum arată, ce povârnișuri, ce dealuri, dacă îmi curge, ce probleme sunt la acel cottage sau la acea casă. Și vreau să o văd în adevărata frumusețe când este vară. Știi? Am o întrebare foarte lungă aici. Hai să vedem. Sigur. Numai puțin, că vreau să văd dacă vrem să o postăm, că e un pic politică. Numai puțin. Ok, da, putem să o postăm. Deci, întrebare de la Marius. Nu știu, probabil că este soțul. Sigur, da. Nu știu, vă cunoașteți? Că... Nu. Nici eu nu știu. Probabil pe Facebook sau deja. Da. Restricția de a vinde la to foreigners. Nici nu știu că există. Ceea ce cred că a pus în cumpărarea noilor condos. Astăzi, noua politică pe care Poilievre vrea să o implementeze este, în primul rând, de a reduce acel GST 5% din HST și să se dea posibilitatea ca unele prețuri și unele case noi să devină mai ieftine. Doi, după cum se spune și acolo, întrebarea este mai lungă, dar se pare că nu mă lasă să postez, dar nu. Deci, practic, aici este esența întrebării. Da. Noul guvern va ridica restricția de a vinde străinilor? Nu cred. Și am să spun și de ce nu cred. Pentru că politica asta pe care, dacă Trudeau, dacă o să rămână liberare sau nu, sau dacă o să vină conservatorii sau nu, orice ar fi, toată lumea este supărată că noi, canadienii, nu avem prețuri mai bune, nu avem acces, nu avem. Și chestia asta de a opri străinii să mai cumpere este o chestie foarte bună. Eu m-am bucurat foarte mult că străinii au fost opriți să mai cumpere și sper să stea. Deocamdată este până în 2027 și sper să țină acolo încă 10 ani, dacă se poate. Nu mi se pare corect, noi care plătim taxe, noi care muncim și noi care ne dăm peste cap și facem tot posibilul și pentru Canada și pentru noi, să nu beneficiem primii de chestia asta. Cred că o să rămână în continuare acea restricție împotriva străinilor de a nu cumpăra. Din ce am auzit și din ce citesc. Cred că mi-a 5-6 ore pe zi să citesc tot ce înseamnă economie. Zi de zi citesc chestia asta. Problema cu aceste locuințe este că rămân blocate. Că cele mai multe ori nici nu le folosesc, nici măcar nu sunt la închiriat. Deci rămân practic blocate, nu sunt locuințe de care poate beneficia cineva. Da. Care nu neapărat vrea să cumpere, dar poate că vrea să închirieze, dar nu sunt nici măcar la închiriere. Deci practic rămân undeva blocate. Da, pentru că și face sens că, într-adevăr, guvernul a câștigat foarte mulți bani, că acel land transfer tax fee, de exemplu, în Ontario, taxele pe care tu le plătești. Acum mai este un vacant property tax. Practic, guvernul a câștigat și câștigă zi de zi de pe urma acestor proprietăți cumpărate de străini care stau goale și care nu au fost vândute între timp. Deci există o taxă în momentul ăsta? Da, există vacant tax. Ok. Și în Vancouver au început să pună încă niște taxe în plus. În general, testerul, ca să zic așa, este Vancouver și ce se aplică în Vancouver, în British Columbia, după aia vine și în Ontario și după aia se implementează și în toată Canada. Da. Aș vrea să vorbesc un pic despre, bineînțeles, dacă, nu știu care, e greu adică nu avem nicio siguranță, dar crezi că vor mai scădea dobânzile la bănci? Am văzut în ultima perioadă, tot la 2 luni, am văzut ajustare. Deci este un forecast oficial 100%. Cine vrea să mi-l ceară, am să-l pun, să-l vadă fără probleme. Vorbesc de TD Bank, CIBC, RBC, BMO, Scotia și cu National Bank. Așa. Mari 6 bănci din Canada. Față de astăzi, în care noi suntem la un overnight rate de 3,25 și de aici se socotește dobânda variabilă. Am să explic ce înseamnă urmă. Da, te rog, dacă poți să ne dai exemple, în primul rând. Da. Practic, anul ăsta
De exemplu, CIBC-ul consideră că va fi doar o singură scădere de 0,25. O National singură Bank, scădere anul acesta? da, ei așa prognozează ei. Da, am De exemplu, înțeles. National Bank ei spun nu, o să fie până la 2,75 de la 3,25. Deci probabil de 2-3 ori, că Da. am văzut și După care, 5. sigur, uite, BMO spune 2,50, o să se coboare cu 75 mai jos față de 3,25. Ok. TD și cu CIBC spun că posibil să ajungă la 2,25, iar RBC-ul spune nu, noi credem și mai tare. Noi credem că acest overnight rate pe baza căruia se socotesc dobânzile variabile o să scadă de la 3,25 la 2%. Și practic de aici în plus, ăsta este overnight rate care nu are legătură cu dobânda reală pe care o plătim și o avem astăzi în piață. De exemplu, astăzi o dobândă variabilă e în jur de 4,5, 4,6, ceva de genul ăsta. Asta înseamnă că dacă scad dobânzile, vedem din nou creștere în prețuri, nu? Foarte multă lume este optimistă în ceea ce privește freehold, case detach și semi-detach sau de genul townhouse-uri. Da. Dar pentru că avem prea multe condouri la vânzare, se prognozează că apartamentele o să rămână la acel preț sau poate să scadă un pic. Da. Pentru că atâta timp cât ai prea multe apartamente la vânzare, în schimb, știți care e problema cu apartamentele? 90% dintre ele sunt groaznice ca și layout. Deci sunt de nelocuit. Nu poți să le închiriezi, nu poți să locuiești în ele, nu poți să le vinzi. Sunt apartamente interesant. de 300. Eu mă gândeam la condofi, în primul rând, că întotdeauna asta e temerea cea mai mare când vine. Bineînțeles că nu ai același confort când stai la bloc, dar să zicem că treci peste asta și vrei să cumperi un apartament, mai ales că sunt acum apartamente frumoase pe care... Dar totdeauna m-am gândit la condofi. Și condofiul de obicei crește, nu rămâne pe loc. Deci niciodată nu se duce mai jos, întotdeauna să meargă pe sus, nu? Da, dar există și partea bună a lucrurilor. Tu când ai un condofi de $600 și în $600 sunt incluse toate utilitățile, când ai un property tax de $1.800, $2.000 Da. și la casă e 6.000, Da. când la condo tu nu plătești acoperișul să repari, să tai iarba, să dezvățești toate. Când asigurarea la un apartament este de $40-50 și la o casă e de $200 pe lună, am înțeles. Când tragi linie, o casă te ține ocupat, ai mai multe, ai mai mult spațiu, poți să ai grădină, poți să faci ce vrei tu, dar te ține ocupat și trebuie să fii de genul ăsta handyman, să poți să repari, să faci, să treci. Și un om care nu are timp, e un om foarte, foarte ocupat. Cine are timp să taie iarba? Cine are timp să repare? Cine are timp să... Depinde de cine suntem noi, depinde de... Am înțeles. Adică după ce fetele noastre vor crește mari, și eu nu mă mai văd să stau la casă, eu vreau să merg la un apartament. Pentru că apartamentul, vreau să am un view lake la Ontario undeva, să fie foarte fain, dacă se poate în Toronto, și nu am nevoie de nimic, poate nu mai am nevoie decât de o singură mașină sau deloc, doar să mă plimb de acolo, pot să mă duc la aeroport în vacanță. Nu mai vreau să țin și să repar și să tai și să... Din nou ne întoarcem la mentalitatea noastră, suntem români și eu fac parte din aceeași gașcă, ca să spun așa, pentru că am venit cu dorința și visul de a avea o casă și e așa un pic greu să renunți la ideea de casă, dar dacă ne gândim practic, așa este. După o perioadă, după ce copiii sunt mari, fiecare, eu știu, e la casa lui sau ei, face sens ce spui și după vârstă nici nu mai avem atâta energie și, eu știu, putere să facem atât de multe în jurul casei. Avem 4 dormitoare și avem 2500 de square foot și am nu știu câtă iarbă de tăiat și cățel și am de ok. Și copiii să spun că au plecat și aș fi doar eu cu soția. Ok, de ce să țin atât acasă? O vând, îmi iau un apartament, îmi mai iau 2-3 townhouse-uri sau 2-3 apartamente, le dau la chirie. Și eu deja am mult mai mult timp. Gândiți-vă că vorbeam cu cineva despre chestia asta și e foarte adevărat. Cel puțin o zi sau două din fiecare an din care noi trăim, adunăm frunze și tăiam iarbă.
Da, așa este. Este incredibil. Deci cred că nu ai nevoie să rău. faci consiliere, în primul rând, cu clienții tăi ca să... Dar eu când vorbesc cu ei, că mă întreabă: Cristi, ce să iau? Și cine ești? Da. Vreau să știu cine ești. Da, sigur că da. Eu nu sunt agent de vânzări. Da. Un realtor adevărat nu se uită la partea asta. Spune-mi cine ești, vreau să te cunosc, să înțeleg ce vrei să faci. Exact. Pentru că sunt foarte multe greșeli făcute. Dacă ăla a cumpărat casă sau dacă ăla a cumpărat apartament, păi și eu la fel. Da. Am primit încă o întrebare. Sigur. Din partea Danei Platter. Cu toate scăderea de la BOC, băncile nu s-au aliniat încă. În general, cât durează ca ele să catch up cu scăderile? Ok, cred că aici e vorba de o dobândă variabilă. Nu toate băncile din Canada scad automat dobânda variabilă pe măsura scăderii și nu fluctuează. Parcă știi că sunt, cred că TD-ul și National sau nu știu cineva de genul. Dacă în cazul tău, Dana, dacă dobânda variabilă tot a scăzut, dar rata ta nu a scăzut, există două tipuri de contract pe baza căruia noi împrumutăm bani cu dobândă variabilă. Și noi împrumutăm dobândă variabilă cu rată fixă, orice s-ar întâmpla păstrează la fel și acolo crește sau scade amortizarea. Și avem și dobânda variabilă cu rată variabilă. Dar dacă e cazul ăsta în care dobânda e variabilă și rata e variabilă și nu au scăzut, tu trebuie să suni la bancă și să ceri expres: vreau să-mi realiniez rata după noua dobândă variabilă care este mai jos și care sperăm la sfârșitul ianuarie, acum pe 29 ianuarie, sperăm să mai taie încă o dată, măcar cu 0,25 dobândă. Deci trebuie să sun. Dacă nu au scăzut, nu toate băncile scad automat, prin contract. Am înțeles. Bine, mulțumesc. Uite, sunt așa de multe aspecte. De astea și încurajez pe cei care ne urmăresc, pentru că sunt așa de multe particularități. Adică noi încercăm să acoperim o plajă de subiecte, dar nu reușim întotdeauna. Vreau să le spun celor care ne urmăresc că noi ne vom reîntâlni la un moment dat, nu știu dacă peste 2 luni, și vom discuta, poate ceva la modul mai concret, ca să zic. Acum încerca să acoperim cât mai multe aspecte din piața imobiliară. Nu știu dacă mai ai tu ceva de spus, pentru că am o întrebare pe care vreau să o pun tuturor invitaților mei la sfârșit. Sigur. De exemplu, de ce un agent imobiliar își dă cu părerea despre mortgage sau despre orice altceva? În realitate, ce fac eu este: eu mă întâlnesc cu mortgage brokerage owners, cu proprietarii acelor, și vreau să vorbesc, să înțeleg business-ul lor, cum lucrează, cum fac ei, ce fac ei, ce înseamnă ca coadă acest business. Pentru că pe mine mă interesează foarte mult să știu, să controlez și să înțeleg procesul ăsta și de mortgage, că acolo e foarte importantă decizia de câți bani dăm în ceea ce privește clienții mei. Și când clienții mei spun: Cristi, am primit nu știu care bani. Ok, ai verificat la mai multe bănci? Ai vorbit la mai multe? Te-ai uitat să faci? Ai făcut un pic greșit? Nu, stai, că este sora mea, este maica mea. Pe mine nu mă interesează. Eu vreau să fiu sigur 100% că eu vreau să stai cu mortgage brokerul tău și sper să fie și român. Îmi place că întotdeauna te gândești. Da. Dar e foarte important și de asta pe mine mă interesează foarte mult aspectul ăsta de: ești sigur că ai cea mai bună afacere? Ești sigur că ai primit cea mai bună dobândă? Ești sigur că ai primit... Și de asta sunt într-o continuă luptă și informare cu oameni foarte, foarte... Sunt convinsă că lucrezi cu mortgage brokers, nu? Foarte mulți, da. Și soția ta este avocat și practic aveți o echipă. Deci când cineva vine la tine, vine de fapt la toată echipa. Deci nu lași persoana respectivă să se ducă singură să-și caute cel mai bun mortgage sau cel mai bun avocat. Deci voi sunteți, practic, oferiți toate serviciile pe care au nevoie. Practic ei când vin și ne spun: Cristi, eu vreau să cumpăr o casă și am mortgage brokerul meu și am avocatul meu, am home inspectorul meu, am tot ce-mi trebuie, am nevoie doar de tine, de serviciile tale. Sigur, întotdeauna mă interesează și practic toată lumea care urmărește, foarte important, vă rog să stați cu agentul vostru imobiliar
să legați o relație foarte bună în timp, să păstrați o relație, pentru că acea relație creată cu agentul vostru imobiliar va aduce foarte multe foloase și informații pe care la momentul când vine să luați respectiva decizie, el este foarte Informat, da. Da. Și frica, de exemplu, frica mea, deci eu ca și profesionist în jobul ăsta, este să nu dau greș și să fiu sigur că sunt informat, pentru că tu nu poți să spui niște bazaconii sau niște prostii pe baza cărora oamenii să se bazeze să ia niște decizii. Oamenii ăștia când postează online, oricine își dă cu părerea că o să fie, că o să dreagă, ei nu sunt responsabili cu nimic. Și dacă tu te bazezi pe ei să iei o decizie în viitor și el nu este responsabil ca mine, tu nu poți să-l dai în judecată, tu nu poți să-l arăți cu deciul. Păi uite, din cauza asta, știi? Pe când eu sunt foarte ancorat în realitate din toate punctele de vedere. Bine, informațiile pe care noi le găsim pe social media sau pe alte platforme sau dacă citim articole sunt la nivel general, din câte am văzut eu. Și când lucrează cineva cu un agent, cum ești tu, exact cum ai spus, ajungi să cunoști situația persoanei sau familiei respective și poți să faci sugestii sau poți să îi oprești să facă greșeli pentru că le cunoști toată situația și iei în considerare absolut tot. Cei care, bineînțeles, eu știu, exact cum ai spus, sunt cade piața. Am văzut și eu tot felul de podcasturi care... De când am venit în Canada, asta se întâmplă. De ani de zile. Deci deja sunt, nu știu, cred că 10 ani de când de când am venit eu, tot cade piața. În fiecare zi cade piața. Da, într-adevăr, depinde unde te uiți și cum eu știu, percep toate informația. Clienții mei, scuză-mă că te întrerup, doar că nu vreau să uit. De fiecare dată când vorbesc cu românii noștri, ei întotdeauna aud vorba asta la mine: graba strică treaba. Vrei să cumperi, vrei să vinzi? Ca să cumperi mai în timp trebuie să vedem 10, 20, 30 de proprietăți. Vrei să vinzi? Hai să-ți arăt și hai să vizităm toate proprietățile care sunt concurente cu noi astăzi. Hai să ne uităm cum arată, hai să vedem câți bani cer. Și pe baza lor, nu trebuie să ne grăbim cu nimic, mai ales astăzi când totul e mult mai calm, totul e mult mai lent. Nu mai este nebunia dinainte în care nu mai contează ce cumpăra, nu mai contează cum casele se vindeau de la sine. Cu multiple offers. Da. Se aplică și acum multiple offers, doar că există, cum să zic eu, anumite chestii pe care fiecare cumpărător trebuie să le înțeleagă. Când tu participi la un multiple offer în buyer's market, îți faci o defavoare și trebuie să înțelegi că dacă este multiple offers, doar dacă vrei neapărat să cumperi acea proprietate, intri în competiție. Dacă nu, este bine să stai deoparte, să nu ajuți acel vânzător să-și vândă proprietatea și pentru că tu nu vrei să participi și să plătești oricât numai să cumperi, mai bine nu participi. De ce? Pentru că îți creezi o vânzare comparabilă mai sus decât vrei și data viitoare, începând cu mâine, pentru că tu cauți în același bloc sau în același cartier, aceeași casă, tu ai pus umărul și ai ajutat vânzătorul să vândă cu un preț mai sus. Să crească. Și recomandarea mea este întotdeauna: dacă vrem neapărat, uite, noi acum ne uităm să cumpărăm o casă pentru noi, să vindem ce avem, ok, și știu exact. Asta nu să spun că de obicei fiecare are în minte o zonă anume în care vrea să mute sau casa să arate într-un anumit fel sau, eu știu, să fie aproape de anumite, eu știu, de 401 sau de autostradă sau bineînțeles că fiecare are, dar cu atât mai mult, cu cât ai mai puțină flexibilitate, cu atât plătești mai mult de fapt. Cu cât ai mai multă flexibilitate, cu atât ai șanse să plătești mai puțin și pentru o proprietate relativ bună, dar poate că nu îndeplinește 100% toate condițiile pe care le ai tu pe listă, must have. Da, pentru că mai este și o problemă. Așa cum tu procedezi când cumperi, la fel faci când vinzi. Când sunt în tabăra cealaltă, dacă funcționează în zona și în locația aia multiple offers, știu ce le-am făcut să creez și să pot, dacă merge. Deocamdată astăzi nu merge mai nicăieri să încerci să faci multiple offers, pentru că
Nu mă interesează să demonstrez că, uite, am făcut multiple offers și am primit 30 de oferte, dacă nicio ofertă nu se ridică la valoarea reală a casei. Acasă, da. Practic, tu pierzi timp și tu, practic, Da. nu faci nimic care să aducă valoare să vinzi cu cât mai mult. Pentru că pe tine te angajează omul să vinzi. Care este valoarea reală a casei? 500.000. Ok, poți să vă vinzi cu 500.000? Sigur. Cum? Uite așa. Și întotdeauna există de la caz la caz, de la locație la locație, apartamente care pot fi vândute sau case cu multe offers sau momentan chestia asta este, să zic, 99% oprită. Mai funcționează în anumite locații unde în Durham sau în anumite locații unde oamenii se precipită, nu au experiență, agenților imobiliari nu au experiență nici ei și se lasă duși de nas de chestia asta. Da. Deci o educație este importantă în momentul în care intrăm în acest, eu știu, joc, iureș al vânzărilor, cumpărărilor. Este bine să fim cât mai mulți informați. Deci avem nevoie să fim Am client cu care lucrez de, cred că cel puțin un an de zile și cash nu cumpără, nu mortgage, nu nimic, are bani cash și vrea să cumpere în Burlington. Și a văzut acum iar o casă, mi-a trimis-o și vreau să pui ofertă pe ea și am tot ce-mi trebuie și ok, îți este foarte ușor să spui da și spun nu. De ce? Casa asta în spate ai stâlpuri electrice, ai un câmp electromagnetic. Sunt astea ok, i-am arătat. De ce? Nu punem ofertă. De ce? Pentru că asta am învățat și eu. Casa pe care o cumperi trebuie să poți să o vinzi oricând. Sigur. Eu întotdeauna practic, de fiecare dată că oamenii se uită la mine ca la deci eu îmi pun întotdeauna problema că ceva se întâmplă și eu trebuie să vând casa aia peste un sfert de oră, o zi, 2, 3, 4 și casa respectivă trebuie să fie vandabilă. Nu trebuie să ne bucurăm acum că mi-am cumpărat un preț și după aia când urmează să o vindem, dar nu se vinde. Păi bine, Cristi, când ai cumpărat-o, de ce nu mi-ai spus că o să am genul ăsta de probleme? Și eu întotdeauna sunt genul ăsta proactiv de a niciodată. Proiectez pe termen lung și asta este foarte. Este modalitatea în care practic oamenii îți câștigi încrederea în cei cu care lucrezi, pentru că își dau seama că exact cum ai spus, puteți să spui foarte ușor, da, hai să cumpărăm. Nu era un comision făcut. Cum să nu? Era instant. Dar pentru tine era important, în primul rând, să dormi bine, că te-am văzut, ești un om care ții foarte mult la să știi că ai făcut the right decision sau the right thing pentru cineva și exact cum ai spus, dacă trebuie să vinzi casa, să poți să vinzi în a doua zi, a treia zi. Plus că casa asta reprezintă de multe ori pentru noi investiție, banii la pensie, banii de down payment-ul copiii noștri. Sunt foarte multe aspecte acolo. Absolut. Nu e de joacă și astea nu sunt cuvinte. Practic de asta spun, hai să vizităm și când postez pe Facebook oriunde, am văzut azi 8 case, mâine mai văd încă 10 la același client și arăt foarte multe poziții, foarte multe istorii, vreau să văd cum gândești. Nu te grăbi. De ce? Astăzi, în 2025, când trebuie să cumpărăm, nu trebuie să ne grăbim. Când trebuie să vindem, trebuie să prindem aceste două piețe imobiliare, care una este acum în primăvară și a doua este în toamnă. Ok. Spuneam că am o întrebare de sfârșit, pentru că vreau neapărat să ne reîntâlnim. Eu știu, o să stabilim împreună. Dar pentru că eu sunt success coach și din partea mea de research este să aflu ce înseamnă succesul pentru fiecare. Ce înseamnă pentru Cristian Enache succes? Care este definiția ta de succes? Trebuie să-mi caut undeva, că m-am întrebat cineva, am mai avut niște chestii de genul și de ce? Pentru că vreau doar să spun ce a spus cineva și după aia o să leg de chestia aia care mă reprezintă. Și vine așa. Succesul nu este cheia fericirii, fericirea este cheia succesului. Dacă îți place ceea ce faci, vei avea succes. Și persoana respectivă se cheamă Albert Schweitzer. Ce vreau să zic? De unde vin, cine sunt, ce șanse mi-a dat Dumnezeu și ce fac astăzi, sunt așa de fericit și pot să fac ce vreau eu să fac zi de zi, că pentru mine a face chestia asta, de a ajuta oamenii, de a pune o mână,
de ajutor, de a face ce își doresc ei, pentru mine mă face fericit și bucuros că am putut să fiu de ajutor spre ceea ce și-au dorit ei. Și familia și prietenii foarte apropiați mă știu, sunt un altruist. Am defectul ăsta de mă autosesiza, să te ajut și cu aia, să te ajut și cu aia, să te ajut și cu aia, dar vreau să fiu sigur că aia e cu aia. Și când văd că omul este mulțumit că a realizat ceea ce își dorea să realizeze, eu sunt fericit. Și pentru mine a fi fericit zi de zi, nu banii, n-au nicio treabă. Banii vin și pleacă. Nu. A fi fericit pentru mine este idealul în ceea ce îmi doresc eu ca și succes. Pentru că bucuria asta de a munci zi de zi, 16 ore pe zi, 7 zile din 7. Deci la mine toată ziua e luni. Am înțeles. Și deci, de fapt, succesul este reflectat prin ceilalți și mulțumirea celorlalți, de fapt, reprezintă succesul tău. Da, pentru că ce vrei tu să oferi celorlalți este întotdeauna genul ăsta de seriozitate, de a fi transparent, de a fi corect, de a spune adevărul și nu a te uita toată ziua numai la comisioane, bani. Și pentru că la urma urmei un agent imobiliar, scuzați, cu tot respectul pentru agenții imobiliari, noi nu suntem chirurgi și nu am făcut medicină și operăm pe creier ca să ne dăm o importanță mai mult decât ar trebui. Totuși, sau nu suntem dentiști sau avocați sau nu știu ce. Nu. Jobul de agent imobiliar, cu toate că este foarte greu și foarte stresant și nu este pentru nimeni, dar n-ai făcut McGill și nu ai, adică cu tot respectul pentru jobul meu și meseria pe care mi-am ales-o și îmi place enorm, dar nu pot să stau în fața unui doctor care are grijă de copii sau de asta și să spun că are altă responsabilitate sau un pilot, nu? Sigur, înțeleg responsabilitatea, banii și... Da. Cristian, mă bucur foarte mult că am stat de vorbă și mă bucur că am stat și, nu numai astăzi în direct, dar am avut ocazia să ne cunoaștem mai bine în urmă cu câteva săptămâni. Sper să-ți găsești timp să ne vedem încă o dată, nu știu, în 2-3 luni, când aveți timp, și sunt convinsă că avem multe subiecte pe care putem să le abordăm și sper că să și primim din partea celor care ne urmăresc. Chiar vreau să văd dacă mai a apărut vreun comentariu. Uite, Sandra spune că îi place your mindset, felul în care gândești. Și sincer, și mie îmi place foarte mult că pui mai pe sus de orice partea umană și relațiile umane, dincolo de partea... Bineînțeles, business-ul este important pentru că fiecare dintre noi vrem să punem o pâine pe masă, dar nu faci orice ca să aduci practic gândiți-vă că acum, când și soția este avocat și putem să oferim și multe alte servicii incluse și de genul ăsta, și ai puterea asta de a oferi, imediat se vede fața ta dacă ești un adevărat sau și un ipocrit, dacă sunt doar cuvinte frumoase sau tu chiar faci. La momentul când vine momentul ăla și omul te întreabă clar ce vrea, ce poți să oferi, și nu doar vorbe sau cuvinte scrise pe Facebook sau să ne lăudăm. Nu. Pe mine mă interesează să fac foarte mult pentru oamenii care vând și cumpără, incluse întotdeauna în acel serviciu. E foarte important să faci asta și chiar acum, de când soția este avocată, deja ne putem permite să oferim multe alte plus și sunt surprize foarte faine care o să le punem curând și o să explicăm despre ce e vorba acolo. Dar oricum, ce facem noi ca familie și ce oferim noi ca servicii incluse o să fie ceva care nu face nimeni astăzi în Ontario, în Canada. De ce? Pentru că practic ce ai spus tu, te face fericit să ajuți, vrei să ajuți, da. Păi oferă mai mult. Dă mai mult ca să poți să primești după aia, dar mai întâi trebuie să oferi. Și suntem pregătiți să facem asta. Și bineînțeles, toate aceste chestii sunt doar pentru români. Aceiași clienți pe care i-am străini
doar dacă sunt căsătoriți cu românii noștri, atunci da. Okay. În rest, eu nu am să fac acele servicii în plus și pentru străini, doar pentru românii noștri. Da. Probabil că vor apare pe pagina ta de Facebook, nu? Aceste servicii, dacă nu le vom prezenta în discuția viitoare. Da, pentru că, exact cum spuneai tu, urmează să vină Trump, urmează să vedem dacă vin tarife sau nu, urmează să vedem ce se întâmplă în piața imobiliară, o să fie așa de multe chestii pentru următoarea întâlnire încât o să fiu pregătit. Avem multe, da. Pentru că astăzi trebuie să fim mult mai informați zi de zi despre ce decizie să luăm decât înainte. Lucrurile se schimbă mult mai repede decât ne-am fi. Da. Dinamica este diferită și trebuie să stăm la curent cu tot ce se întâmplă. Da. Bine, mulțumesc încă o dată. Și eu mulțumesc. Aștept să ne revedem. Cu dumneavoastră mă revăd săptămâna viitoare. O avem ca invitată pe Liliana Suciu. Cine a urmărit podcastul meu știe despre cine vorbesc. Dar până atunci vă doresc o seară frumoasă și întotdeauna spun, dacă e joi, e weekend la noi deja. O seară bună.